Salut prieteni, bine ați venit la episodul 3, partea a doua din Mai bine îi dădeam o roșie. Băi, ăsta o să fie puțin mai diferit pentru că e soare afară și trebuia să ies afară, nu mai puteam să stau în casă. Și m-am hotărât, hai că-l filmez așa, ce să fac acum. M-am dat aici potecă că aleargă ăștia, îți provoacă și anxietate cât aleargă norvegienii ăștia. Trebuie să mă apuc și eu de sport, da. Fac cam mult sport pe șantier, dar e bine să faci în particular, că acolo nu știu dacă faci exercițiile corect. Băi, aș vrea să fac o recapitulare așa de ce s-a întâmplat până acum. Poate sunt oameni care se uită doar la episodul ăsta și nu le-au văzut pe celelalte. Pe ce se întâmple, nu știu, am spus public problema mea pe care o am de vreo 20 de ani. Și m-am apucat să povestesc. Că e esențială povestea în aventura asta. Dar scopul meu care e? Scopul meu e să găsesc eu o soluție pe care să o folosească și alții și să scape. Nu știu, eu am încercat poate că de sute de ori să mă las de sportul ăsta, dar uite că nu am reușit. Dar din sutele astea de ori înveți ceva. Uite, eu am învățat că, băi, nu ai cum să ai bani pe mână. Nu ai voie să ai bani pe mână. Adică e ca și cum unuia care e dependent de droguri, îi spui să lase de droguri, dar îi lași punga cu droguri, știi? Spui, bă, te lași, nu atingi. O las aici, dar nu atingi, știi? Și nu ai cum, e imposibil. Așa că mi-am dat contul bancar cel mai bun prieten al meu și el îmi plătește datoriile, niciun ban nu se duce aiurea și îmi dă o alocație de 250 de coroane pe zi. Asta înseamnă cam 100 de lei pe zi. Din ăștia 100 de lei trebuie să mă descurc eu în fiecare zi. Dar nu știu, azi mă gândeam, băi, dacă tot mă las de chestii, trebuie să mă las și de fumat. De fumat țigări. Sunt extraordinar de scumpe țigările aici. Și cine știe, poate mă gândesc, mai am vreo 10 țigări în pachet, mă gândesc că după asta să mă las și de fumat. Și da, îmi pare bine că a început să-mi scrie lume care au aceeași probleme cu mine. Chiar aseară vorbeam cu o fostă colegă de muncă, băi, nu mă așteptam ca fetele să aibă și ele problema asta. Și după ce termin cu poveștile mele, s-ar putea să o invit la un podcast, că o să vreau să fiu și live. Și alt prieten îmi spunea că s-a arvunit pe 3 ani acum din cauza jocurilor de noroc. Gen, a făcut un împrumut în bancă care trebuie să-l dea în 3 ani, nu știu, peste 35.000 de lei. Și mă gândesc că da, nu știu dacă îl conving și pe el să apară, dar o să vedem. În fine, să revenim la oile noastre. Rămăsesem cu povestea la anul 2 de facultate. Bine că am fost în anul 2, am trecut în anul 2, dar ăla a fost ultimul. N-am dat niciun examen, nu am dat nimic. Și da, se terminase anul 2, venise vara. Băi, în vara aia s-a întâmplat o nenorocire, să zic așa. Și a trebuit să opresc o perioadă business-ul ăsta pe care îl făceam eu. Să-l opresc că, sincer, mă așteptam din moment în moment să vină poliția să bată la mine la ușă. Uite, mă latră și un câine. Să vină poliția să bată la mine la ușă și să mă ia. Asta așteptam. Aoleu. N-are nimic, acum nu o să filmez a doua oară că mă doare mâna de la ținut telefonul ăsta așa. Și da, cum a trebuit să mă opresc atunci, am zis, bă, hai să-mi iau și eu un loc de muncă. Eu de la 200 de euro pe zi am rămas exact sărac, știi? Uite, dar săptămânile astea, lunile astea, cam o lună jumate, cred că nu am mai făcut nimic și m-am angajat la un call center, la o librărie. Trebuia să sunăm profesori prin țară și să le vindem cărți de-astea, culegeri sau nu știu ce făceau ei acolo. Și gen, salariul era super mic, era 900 de lei pe lună, dar primeai comision, gen, în funcție de câte cărți vindeai,
primeai un comision și, nu știu, ăla trebuia să ridice salariul la undeva la 3000 de lei. Dar bine, asta era, nu știu, în 2013, ceva de genul. Și m-am dus acolo, m-am angajat, am lucrat 2 săptămâni. Dar vezi tu, de la având foarte mulți bani la având niciun leu, nu știu, a avut un impact mare asupra mea. Și am început să mă duc la psiholog. Asta era a doua oară când mă duceam la psiholog, dar nu știu, aș vrea să fac un episod așa, să povestesc și despre aventurile mele cu psihologii. Și da, m-am dus la psiholog și mă duceam la muncă. În fine, după 2 săptămâni de muncă ne-au dat primul salariu. Ne-au dat că ne-am angajat cumva la jumătatea lunii și era ziua de salariu. Și lucrasem 2 săptămâni, bă frate, și mă trezesc că îmi dau ăștia ceva genul 330 de lei sau ceva de genul. Adică banii ăia eu îi făceam într-o tranzacție. Știi, și m-am trezit cu 330 de lei în mână și am zis, bă, dă-o în puii mei, nu mă mai duc. Vedeam că ușa tot nu e spartă noaptea când dormeam, da bine, nu dorm bine în cazurile astea. Băi, și am reînceput, dar doar așa cât să am să mă mișc, să supraviețuiesc, știi? Mă mai și jucam și atunci, dar mai puțin, așa, eram, nu știu, într-o depresie super mare. Depresie, eram supărat, că eu nu cred în depresie. Că, uite, și în momentul ăla, dacă venea cineva și îmi punea ia aici 5.000 de euro, 10.000 de euro, adio depresie, nu mai exista. Așa că, da, m-am apucat iar. După o lună, 2 de mers așa mai pe burtă, am văzut că, bă, nu mai vine nimeni. Se rezolvase și problema în partea cealaltă și am zis, băi frate, aia e, trebuie să mă apuc iar de business. M-am dus, m-am înscris iar la facultate în anul 2, am plătit, nu știu, trebuia să plătești un examen ca să te înscrii înapoi la facultate. Am plătit examenul ăla și da, eram pe foaie, eram iară student în anul 2. După asta am revenit înapoi la business, dar nu știu, cumva am evoluat. Adică nu mai trebuia să alerg, să mă mișc toată ziua. 5 minute pe zi lucram, atâta, 5 minute. Mă mutasem și militar residence la un apartament cu chirie și 5 minute, luam taxiul din residence, mă duceam în regie, stăteam 5 minute de vorbă cu niște băieți. După alea 5 minute aveam între 200 și 500 de euro pe zi acum. 200 cred că făceam poate doar de 2 ori pe săptămână. Făceau bani o grămadă, dar și stăteam. Acum stăteam în casino toată ziua, nu mai aveam probleme. Gândiți-vă, făceam 500 de euro pe zi, să zicem, nu mereu, dar într-o zi, să zicem, făceam 500 de euro, mă duceam în casino, îi pierdeam pe toți, mă întorceam supărat acasă. Băi, culmea, de obicei îmi opream așa de taxiu. Când eram în residence, mă duceam undeva la Gorjului, la un MaxBet și pierdeam ce pierdeam acolo, după aia mă duceam acasă și mai cumpăram chestii, îmi cumpăram ultimul tip de telefon și astea să am ce amaneta. Culmea, lângă casino unde mă jucam eu, era un amanet, se numea Hope Amanet, Hope cum ar veni speranță, știi? Băi, și era exact lângă casino, adică intrai în casino, pierdeai toți banii, ieșeai afară, îți băgai telefonul și aia era, aveai din nou credite, știi? Da, și am trecut așa, nu știu, ăștia 2 ani, da, au fost, bă, nu pot să zic că nu duceam o viață rea, că nu duci o viață grea când faci 3, 4, 500 de euro pe zi. Dar chestia era că mă trezeam a doua zi dimineața și eu trebuia să ajung în regie și eu sunam pe cineva să mă aștepte la intrarea în Politehnică să-mi plătească taxiul. 15 lei era taxiul, dar eu nu aveam ăștia 15 lei să plătesc taxiul. Îți dai seama, am făcut... Nu știu, dacă aveam bani în buzunar, frate, mă trezeam din somn. Mă trezeam din somn noaptea la 2-3 dimineața, luam un taxiu, îi spuneam să mă duc acolo, pierdeam, veneam acasă. Mai se întâmpla și să câștig, dar băi, atunci nu cred că scosesem niciodată nici măcar 15.000 de lei să scot odată și jucam 15.000 de lei pe săptămână lejer. Chestia era că intram și în datorii urâte, că
vezi tu, nu mai îmi trebuiau bani să investesc în business-ul ăsta. Deja găsisem o modalitate să nu mai am nevoie de bani, să încep de la zero pe fiecare zi și tot să fac banii ăia. Dar chestia era că umblam cu bani mulți pe mână, care nu erau banii mei. Umblam poate 8.000-9.000 de lei pe zi, aveam mână garantat. Și câteodată mă duceam și dădeam gherlă cu banii aia și după aia trebuia să-i plătesc ăia 8-9.000 de lei, dar îi plăteam, nu știu, în 4-5 zile, după aia făceam la fel. Iar îi plăteam bine, câteodată mai câștigam, dar nu știu frate, când câștigam, da, mă duceam, spărgeam banii ca și cum n-ar exista ziua de mâine. Și asta, eu aveam și chestia asta, băi, nu am cum să justific banii aia acasă, dacă făceam eu bani, dacă îmi luam chestii, dacă făceam multe chestii, n-aveam cum să-i justific. Și da, așa am trecut prin chestia asta, băi, până mi s-a ajuns, frate, era panică, adică eu nu făceam ceva legal și nu dorm liniștit noaptea, spun, nu dorm liniștit, oricâți bani ai face, nu dorm liniștit. Mai ales după ce se întâmplase, mă gândeam că, bă, poate să-mi spargă ăștia ușa în fiecare zi. Deci eu dimineața la 6 eram, că știam că atunci vin, eram mereu treaz. Nu conta la cât mă băgam la somn, dimineața la 6 eram mereu treaz. Băi, și după o perioadă de asta haotică așa, de 2 ani, m-am hotărât să plec în Anglia, că, băi, nu mai vroiam să duc viața asta. Eu mă gândeam că și dacă eu făceam atâția bani, făceam minim, deci timp de ăștia 2 ani, minim 10.000 de euro pe lună făceam, minim. Aia era, cred că într-o lună proastă. Și mă gândeam, ia uite, câți bani fac eu și nu am, frate, dacă mă închid ăștia acum, eu nu am să-mi plătesc un avocat. Și am zis, ce sens mai are? Mă gândeam, știu engleză, băi, frate, mă duc în Anglia și da, în Anglia mă angajez eu ceva, la un call center, ceva, zic, mă gândeam că nu o să am joburi de-astea de jos sau așa, că, bă, știu engleză, dă-mă încolo. Și nu știu, cumva, tu fiind român, credeai că, nu știu, ești mai deștept ca străinii, știi? Nu știu de ce. Și da, într-o zi, deci eu cum am hotărât să plec în Anglia, aveam un prietenul la care sunt și aici, l-aveam în Anglia și, bă, luni am vorbit cu el, bă, frate, vreau să vin și în Anglia. Și vineri eram în autocar, cu autocarul am plecat în Anglia. Și în autocar e o poveste super funny, mamă, cum e un autocar care se duce spre Anglia. E plin, așa, n-am nimic cu țiganii, cu ăstea, dar era plin, era jumate cu țigani, jumate cu români. Stăteam acolo, țin minte, aveam un țigănuș lângă mine, adormise cu capul pe umărul meu. Și bă, chin a fost drumul ăla, 2 zile am făcut din România până în Anglia. Și da, când am ajuns în Anglia, începe viața acum, de la o grămadă de bani la... Nu se câștiga așa mult în Anglia. O să încep să spun așa din povestea asta puțin și o să continui în episodul următor. Nu știu, când am ajuns în Anglia era ceva de genul, plăteai 55 de lire pe săptămână la chirie. Eu am ajuns în Anglia cu 120 de lire în buzunar. Am ajuns sâmbătă sau duminica, ceva de genul. Luni la 10 dimineața m-am dus la o agenție și la ora 12 eram la muncă. Deci m-am dus la agenție, am semnat contractul și în 2 ore m-am dus la muncă. Mă băgaseră într-o brutărie. Bine, nu știam eu ce o să fac în brutăria aia, dar trebuia să curăț astea de cocă, știi? Nu știu, aveau niște vase super mari unde făceau aluatul și trebuia să le curăț de cocă. Eram îmbrăcat, aveam bonetă pe barbă, bonetă în cap, îmbrăcat ca într-un halat, cu cizme în picioare. Vai de mine ce urât era să curăț la ea. Hai mă, că știi engleză, ziceam eu. Dar am fost cumva mai în nordul Angliei, aproape spre Scoția, și acolo vorbeau ăștia o engleză cu accent de la puternic, cum vorbesc la noi, nu știu, moldovenii românește. Așa mă gândesc că e și la ei. Și băi, frate, nu înțelegeam nimic. Chiar nu înțelegeam nimic. Am lucrat o săptămână, am lucrat
la ăștia după mă duc la agenție și îi spun la doamna aia, îi spun, băi doamnă, uite, eu urăsc să lucrez aici, urăsc. Și face, păi da, dar n-avem ce să-ți facem, vrei să vorbesc cu ei, să te mute la alt job? Băi, pur și simplu urăsc să fiu în locul ăla, îi spuneam. Și făcea, da, hai, mai du-te azi, te rog, nu, eu vreau să-mi dau demisia, hai, te rog eu, mai du-te azi, făcea la mine. Și spuneam, doamnă, dumneata, dacă urăști din toată inima un loc, te mai duce? Și face că nu, păi nici eu nu vreau să mă mai duc. Face, hai, te rog eu, că n-am pe cine să trimit, du-te azi. M-am mai dus în ziua aia și aia a fost. Am venit acasă, țin minte, m-au plătit cu un cec prin poștă. Am luat cecul ăla, m-am dus undeva, am dat și comision, nu știu, luam 7 lire 20 pe oră sau ceva de genul. Cecul ăla era undeva la 230 de lire. M-am dus, l-am scos, am oprit, cred că doar bani de chirie din el. Atâta, și nu știu ce, mi-am luat eu un sandwich, restul i-am jucat. După trebuia să-mi iau alt job. Ce job să-mi iau? Eu m-am dus la o altă agenție lângă, băi, și m-au angajat într-o tipografie. Aici am lucrat mai mult, am lucrat 5-6 luni. Am lucrat în tipografia asta, dar era mișto, acum mișto. Puteam să lucrez, aveam shift-uri de 12 ore și puteam să lucrez cât voiam, frate. Adică am lucrat și 21 de zile la rând, câte 12 ore. Să fac bani, să umflu portofelul, dar degeaba îl umflam. Venea vinerea, dădeam niște datorii, mamă, și ajunsesem, aveam datorii, cred că la 20 de persoane aveam datorii. Nu, poate la unele mai mari, la unele mai mici, dar aveam 30 de lire, 50 de lire, nu știu, pe la toată lumea, frate, toată lumea, era vai de mine. Mă duceam la muncă, că n-aveam ce să fac, dar vezi o diferență mare, eu de la 10-15.000 de euro pe lună, la cât făceam acolo, să zic că dacă mă duceam 7 zile, poate făceam 600 de lire într-o săptămână, dar nici nu cred că îi făceam, 500 cred că făceam în 7 zile, dar munceam, nu cred că aveam săptămână să iau mai sub 300 de lire. Și plus, prețurile erau super ok, adică cu 30 de lire eu cred că îmi luam mâncare pentru toată săptămâna. Dar vezi tu, nu știu, aveam 22 de ani aveam atunci. Eram în Anglia la 22 de ani, bine, nici n-aveam experiență de muncă, ci lucrasem eu 2 săptămâni la un call center. Și da, o să continui povestea în episodul următor, nu vreau să vă țin prea mult. Băi, să știți că apreciez mesajele pe care mi le dați, apreciez, nu știu, că am vorbit cu oameni cu care nu mai vorbisem de ani de zile. Și chiar mă ajută chestia asta, mă ajută, nu pot să vă spun cât mă ajută. Că, vezi tu, eu ani de zile am stat așa, singur, nu vorbeam cu nimeni. Că nu-ți vine să vorbești când ești supărat, te duci, frate, cred că am văzut tot ce există serial pe Netflix și pe astea. Și da, e o schimbare, chiar sunt motivat să fac chestia asta și am și un plan așa, chiar vreau să ajut alți oameni. Adică după ce o să mă scap eu de datorii, o să fac așa ca un sistem și dacă sunt oameni care se joacă și astea, băi, scrieți-mi povestea voastră în comentarii, că la un moment dat o să aleg pe un om, băi, și o să-i plătesc eu mâncarea și țigările timp de 2 luni de zile. Bine, nu o să-i dau bani pe mână, că nu e așa, dacă urmează sistemul ăsta pe care îl fac eu. Cum sunt eu, cum nu mai am eu acces la bani, că așa trebuie, frate, așa trebuie să-ți găsești o persoană de încredere, să-i dai contul, pentru că ăsta e triggerul, intră bani în cont și nu poți să te abții. Nu poți să te abții, adică zici că bagi 50 de lei și îi joci pe toți. În fine, hai că o să continuăm în episodul următor. Băi, chiar vă mulțumesc de susținere și vă aștept la episodul 4 să vă povestesc toată aventura din Anglia. Vă pup și să aveți o zi frumoasă cum am eu aici. La revedere!